Salutare, Nea Mihai. O merdenea, dar înainte de orice, eu sunt magician, alegeți o carte. Nu, lasă-mă. Serios, serios, serios. Una. Intru și afară. E. Dacă ceream 5 merdenele, vă rog frumos, una singură, o carte. Mai nebunit. Vă uitați la ea și o țineți minte, da? Nu mi-o arătați mie. O merdenea am cerut, da? Bun, puneți-o înapoi în pachet. Da, ce șmeche, că povesti tu. Puneți-o înapoi. Fiți unde vreți. Le amestec, stați. Le amestec. Nea Mihai, unde plecați, Nea Mihai? După merdenea. Nea Mihai, e foarte ușor. Cartea pe care ați ales-o dumneavoastră e un 6 de inimă roșie. Am dreptate? Nu, as. N-are cum. As. Ia uitați-vă. Uitați-vă, toate cărțile sunt 6 de inimă roșie în pachet. Tu zici că e scusul tu. Un 4 de treflă este. As era. As, dar zic as. Nu, era un 4 de treflă, n-avea cum să alegeți. 4 de treflă? Era așa. Era așa? Și n-a fost niciun 6 de inimă roșie. Așa am văzut. E tu cu ce șmeche. N-am, să nu mai Hai, șesari. alternativ, hai zi. Cu cardul să fie. E de șezeni. Așa. Ba da. Mai facem o dată. Nu mai faci de Mai facem o dată. Să mă jure, nu Mai au merdenea. Mai dați-mi. Glumesc numai, gata. Hai, gata. Nu, asta era. Ai scos-o tu. Am scos-o eu. Nu, ai făcut ceva, nu știu. Nu știu ce, eu știu, i-am văzut azi. Azi? Cine cu dovleac? Ce bun.